Venii au fost mai buni decât cei de la Ceahlăul. A încercat să blocheze Cebotaru. Pătrunderea lui Stoica, mingea rămâne la craioveni, Luțu însă nu este un jucător de forță. O pasă pentru Ubei, Ubei, autogolul Ceahlăului, incredibil, greșeala lui Cătălin Mulțescu, este autogolul lui Pecica și Craiova preia din nou conducerea. Ce eroare! Ce eroare! Incredibil! Mulțescu respinge în Pecica la o minge pe care cred eu ar fi trebuit să o prindă, pentru că era mult mai bine plasat decât Ubei, n-a vrut să riște, respinge în Pecica și situația Ceahlăului este dramatică. Gloria Buzău, condusă cu 5-0 în Ghencea, primește o veste bună.